Ziua bună, dragilor! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și blogger la lauralaurențiu.ro și vă spun bun venit în bucătăria mea ca să facem împreună un minunat desert surpriză, Baked Alaska. E un desert cu care sigur veți da gata toți musafirii, pentru că are miezul de înghețată și o cupolă de bezea fierbinte. Pentru acest desert voi avea nevoie de un blat. Eu am aici un blat simplu de vanilie pe care l-am făcut din jumătate de porție de blat de ruladă, al cărei link îl găsiți în stânga sus a ecranului. Bineînțeles, avem nevoie de înghețată și eu am aici o porție din înghețata mea cu vanilie. Rețeta o găsiți în stânga sus a ecranului. Opțional, puteți folosi și un pic din dulceața preferată. Eu voi folosi 2 linguri din gemul de coacăze, producție proprie, dar puteți opta și pentru un jeleu sau chiar fructe proaspete pe care să le alternați în straturile de înghețată. Evident, puteți folosi și mai multe tipuri de înghețată, de exemplu de ciocolată în combinație cu vanilie, rămâne la alegerea voastră. Elementul final al desertului este bezeaua, servită fierbinte, așa cum v-am spus deja, și pentru asta am pregătit 160 de grame de zahăr, 80 de mililitri de apă, un praf de sare, oțet și 3 albușuri mari. Primul lucru de făcut va fi să transfer înghețata într-un castron cu forma cât de cât rotundă. Trebuie să obținem o cupolă de înghețată. Trebuie doar să ținem cont ca diametrul castronului în partea sa cea mai largă să nu depășească pe cel al blatului. Blatul meu este copt în forma cu pereți detașabili de 21 de centimetri și am ales un castron potrivit. O să tapetez interiorul castronului cu folie alimentară pentru a putea scoate cu ușurință înghețata la final. Evident că o să rămână niște urme șifonate, dar asta chiar nu contează pentru că înghețata va fi complet acoperită cu bezeaua. O să transfer pur și simplu înghețata aici, o presez bine ca să ia forma castronului. Cu totul opțional, după formarea primului strat de înghețată, putem adăuga gemul preferat, fructe proaspete, poate un sos de ciocolată sau de caramel, ceea ce vă place mai mult. Eu, după cum v-am spus, am optat pentru acest gen de coacăze, producție proprie și preferatul meu. Continui cu un alt strat de înghețată și presez cu grijă ca să obțin o masă de înghețată compactă și uniformă. Adaug acum restul de gen de coacăze. Am folosit 2 linguri în total și voi acoperi totul cu înghețată. Odată asamblată înghețata în castron, o înfoliez cu grijă și apoi o să o dau la congelator pentru o oră sau cât timp este nevoie ca să se întărească bine. Odată ce înghețata s-a întărit bine, mă apuc de bezea și voi face o bezea italiană, pentru că e mai stabilă, iar albușurile sunt și gătite, ceea ce le face mai sigure pentru sănătate. Pentru asta, într-o crăticioară pun zahărul împreună cu apa și le fierb la foc iute până când siropul format atinge 115 grade Celsius. De la început, atașez pe marginea crăticioarei un termometru special de bombonerie care îmi va indica cu precizie momentul în care temperatura țintă este atinsă. Separat, în vasul mixerului, pun albușurile, sarea și oțetul și încep să le bat. Las albușurile să se bată la o viteză mai degrabă medie, pentru că va trebui să sincronizăm momentul în care siropul este suficient de fierbinte, atinge temperatura de 115 grade, cu stadiul de batere al albușurilor, care nu trebuie să fie bătute în exces. Trebuie să crească în volum, să formeze o spumă albă ca zăpada, dar să nu apuce să se usuce. Iată, coloana termometrului îmi indică fără dubiu că temperatura de 115 grade Celsius a fost atinsă, așa că opresc focul și mă grăbesc să torn acest sirop fierbinte plin de bulbuci peste albușurile bătute spumă. Și în timp ce batem continuu albușurile, turnăm siropul fierbinte în fir subțire peste acestea. În acest moment, dacă punem mâna pe castron, îl vom simți foarte fierbinte. Vom continua să batem albușurile care, iată, au crescut foarte mult în volum, până când vom simți castronul că a revenit la temperatura camerei. Iar odată ce bezeaua este gata și s-a și răcorit, cuptorul e aproape complet încins, înghețata este bine întărită, am așezat blatul pe un platou și sunt gata de a asambla desertul. Scot deci înghețata din castron și o să îndepărtez cu grijă folia în care am învelit-o, apoi o așez deasupra blatului.
Așa, și îndepărtez folia complet. Am transferat întreaga cantitate de bezea într-un poș și cu ajutorul acestuia o să îmbrac întregul desert, camuflez bine înghețata. Nu țin foarte mult să poșez cu un anumit model. Acesta este motivul pentru care nici nu am atașat un tui poșului. Vreau mai degrabă un finisaj natural. La final o să mai folosesc și o spatulă cu care voi uniformiza bezeaua pe întreaga suprafață. Desigur, dacă doriți, puteți atașa un poș cu deschizătura stelată și să decorați desertul în stilul vostru. Și în final, cu această spatulă mică, pur și simplu ciufulesc bezeaua cu care am îmbrăcat înghețata și care are un adevărat rol de termoizolant. Pentru că, până la urmă, principiul acestui desert pleacă de la faptul că bezeaua este un slab conducător de căldură și nu va permite căldurii din cuptor să topească înghețata din interior. Iar acum desertul meu intră în cuptor la 230 de grade pe funcția grill. Pentru foarte puțin timp o să stau cu ochii pe el, de îndată ce vârfurile bezelei prind să se caramelizeze, îl scot. Și iată desertul meu Baked Alaska. Cu toate că a stat doar 3-4 minute în cuptor, s-a caramelizat suficient, bezeaua este oricum deja gătită și acum mai trebuie doar să o servesc cât de repede posibil pentru ca înghețata din interior să nu înceapă să se topească. Absolut opțional și doar pentru că s-a întâmplat să le am în casă, voi decora desertul cu câteva floricele comestibile albastre, care, după părerea mea, se potrivesc foarte bine în imaginea de ansamblu. Ei, și voi ce mă sfătuiți, dragilor, să-mi fac curaj să tai minunăția asta? Oare ce o să găsesc înăuntru? Oare s-a topit înghețata sau nu? Nu s-a topit, se ține chiar foarte bine și arată cum nu se poate mai apetisant. Dragilor, dacă v-am făcut și vouă o poftă, rețeta de Baked Alaska, inclusiv povestea ei interesantă și amuzantă, o găsiți la linkul din descrierea videoclipului în articolul publicat pe blogul meu. De asemenea, tot acolo veți găsi și lista completă a ingredientelor și multe alte sfaturi de preparare. Dacă v-a plăcut rețeta, vă invit să o puneți în practică și, de ce nu, să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele sociale. Vă invit și să vă abonați la canalul de YouTube Laura Laurențiu, unde vă aștept mereu cu noi povești și rețete delicioase. Pe curând!